Azi o să vorbim legat de o mică problemă. E vorba de produsele Hot Wheels puse pe raft în magazinele din România. Salut și bine te-am regăsit! V-am adus să vă arăt și două dintre mașinuțele pe care astăzi le-am cumpărat din Jumbo și cât timp le admirăm, hai să începem un pic discuția. Am vrut să vorbesc un pic despre asta pentru că în orice magazin mă duc, găsesc produse care sunt bușite la colțuri, ale căror cartoane sunt dezlipite și așa mai departe. Nu știu dacă e o problemă care se aplică în general sau doar la noi în țară, dar chiar devine frustrant, frate, să te duci la rafturi și să găsești cel puțin jumătate dintre ele balovite, bazgâriate, dezlipite, rupte și nu numai. Am frustrarea asta pentru că am impresia că majoritatea problemelor de genul ăsta vin de la pur și simplu nepăsarea oamenilor. Pentru că mie îmi vine tare greu să cred că dacă eu iau frumos un produs și îl pun la fel de frumos înapoi pe raft, dacă de 10 ori se întâmplă același lucru, un produs ajunge cu ambalajul în halul ăsta. Azi am mers iarăși să vânez niște treasure hunt-uri și am găsit, ba chiar spre surprinderea mea, n-am găsit decât unul, ci mai multe și am să vi le arăt să le vedeți, dar o să încep cu cel mai puțin afectat dintre ele. Așa, dacă te uiți de la distanță, ambalajul pare ok, dar apoi vezi că aici e aproape rupt cartonul, colțurile încep să vezi că sunt dezlipite, iar motivul pentru care fac acest video este că mă deranjează foarte tare modul în care sunt aranjate produsele de magazin. Tot astăzi, pe lângă treasure hunt-ul acesta, am mai găsit încă unul identic care vine cu exact aceleași probleme. Sus cartonul este îndoit, colțurile se vede că sunt bușite și colțul ăla, dar și colțul ăsta, asta ca să nu mai zic de celălalt colț. Și dacă în videoul anterior vă arătam acel treasure hunt găsit, Mustangul din 71, am găsit încă un Mustang din 71, tot treasure hunt, dar ambalajul ăsta a venit cel mai nasol. A fost îndoit de la mijloc, cartonul e îndoit și sus, iar unul dintre colțuri e bușit. Am să vă arăt și pozele din magazin pe care le-am făcut atunci când le-am găsit, iar problema mea cea mai mare este cu acele tuburi tip dozator sau nici nu știu cum să le zic, în care sunt cel mai probabil efectiv răsturnate toate mașinuțele. Am încercat să mă uit cât de frumos am putut printre ele, dar nu vă exagerez, cred că peste 80% dintre ele erau bușite. Asta pentru că odată ce tragi suficiente mașinuțe din acel dozator, la un moment dat efectiv pică toate una peste alta și cum sunt acolo probabil câteva sute de mașinuțe, e foarte dificil să le menții în stare bună. Am văzut multe dintre ele efectiv rupte și scoase din ambalaj, majoritatea dintre ele erau suficient de îndoite cât să mă facă să nu le iau și așa mai departe. Am fost și la alte magazine și cel mai bine aranjate mi se pare că au fost la Noriel. Acolo n-am găsit nici măcar unul care să fie îndoit, rupt sau să aibă alte defecte. E drept că prețul e cu 50% mai mare decât la Pepco sau Jumbo, dar măcar atunci când merg la Noriel știu că o să mă uit printre niște ambalaje care nu au fost afectate de nimic. Pe de altă parte, nu știu dacă să comentez sau nu neapărat, pentru că am găsit 4 treasure hunt-uri și e abia a doua oară când mă duc să vânez astfel de mașini. Dar nu am fost doar la Jumbo, ci am mai fost și la alte magazine în ambele hunt-uri. În videoul anterior am impresia că o parte a fost de la Pepco și restul a fost de la Jumbo, iar în videoul ăsta toate 3 treasure hunt-urile sunt de la Jumbo. Pe rafturi la fel, aceeași chestie. Foarte multe dintre ele sunt bușite, rupte, îndoite și îmi dau seama că nu sunt din cauza angajaților, pentru că dacă te duci la Jumbo atunci când se deschide, toate sunt puse frumos în ordine, iar dacă te duci la Jumbo chiar înainte să închidă, cele mai multe dintre ele vor fi împrăștiate sub rafturi, pe alte rafturi, prin alte zone ale magazinului. Deci e clar că noi, clienții, cel mai probabil suntem de vină prin felul în care ne comportăm cu produsele în disperarea asta de a găsi jucăria preferată a copilului. Nu vreau să lungesc prea mult videoul, cam asta a fost ideea. Mi-aș fi dorit ca toate 3 treasure hunt-urile pe care le am aici să le fi prezentat într-un alt video, dar nu pot având în vedere modul în care le-am găsit. Între timp am aflat că nu sunt doar treasure hunt-uri, ci există și super treasure hunt-uri, diferența dintre ele fiind că treasure hunt-urile înțeleg că nu au rost din cauciuc, nu sunt realizate într-un mod prea premium, iar ca să le diferențiezi, fie pe ambalaj găsești logo-ul treasure hunt, dar auriu, fie pe mașină vei găsi un TH, de obicei pe laterală sau în spate, sau poți să le găsești pe amândouă în același timp. Eu am omis treaba asta și de cele mai multe ori mă uitam fie după flacără, fie după TH, dar le căutam doar pe mașină. De-abia de astăzi am început să le caut și pe ambalaj și așa am găsit și foarte rapid treasure hunt-urile astea, dar în rest, sincer vă zic, chiar n-am știut de treaba asta. Eu unul, dacă ar fi să le fac o sugestie celor de la Jumbo, ar fi ca toate machetele să fie puse pe rafturi
nu în acele tuburi tip dozator, pentru că ambalajele efectiv se deteriorează complet în ele. Chiar stăteam și mă gândeam pe drum spre casă. Am încercat să iau cât de frumos am putut fiecare ambalaj de jos, din partea din care practic ies singure machetele, dar după ce mă uitam la ele, trebuia să le pun din nou sus ca să pot să le văd pe următoarele. Și stăteam și mă gândeam că la fiecare persoană care face chestia asta, cel mai probabil atunci când machetele respective vor ajunge iarăși jos, vor pica și iarăși se vor buși în toate colțurile. Am să închei aici videoul, vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă aștept la următoarele videoclipuri. O să fac și un video în care o să vă arăt ce mi-am luat astăzi în afară de treasure hunt-urile pe care le vedeți, dar acum chiar am vrut neapărat să-mi spun off-ul pentru că mă enervează, deci astăzi chiar mă enerva treaba asta. A trebuit să renunț la mai multe mașini pe care nu le am și chiar le-aș fi vrut, din simplu fapt că la modul în care arăta pachetul nu puteam să le iau. Dacă aveți o sugestie, simțiți-vă liber să lăsați un comentariu sub video, nu uitați să dați like și subscribe și vă aștept la celelalte videoclipuri de pe canalul meu. Eu am fost Gârcea și vă salut!